Fana nebună m-a răpit. Ea a mințit poliția că eu aș fi răpit-o și am ajuns în arest. M-a amenințat cu moartea pe mine și pe fata de care îmi place. Rămâi până la final să vezi ce s-a întâmplat. Tata, trezește-te! Eu și cu Alexandra am fost îngropați de vii. Haide, nu mai dormi! Tata, ce? Unde? Am fost îngropați de Maria aia nebună, tata. Ți-am zis că aia mă urmărește și că vrea să-mi facă foarte mult rău și eu am ieșit cu Alexandra la date. Am făcut exact tot ce mi-ai spus tu și nebuna aia ne-a urmărit și Tu ai fost îngropat de ea? Da, eu și cu Alexandra am fost îngropați de vii și uite, am primit și cartea asta de la ea. O să citești tu după. Adică ne-a amenințat de zis că dacă ne mai prinde împreună, o să ne facă și mai mult rău. Adică nu știu ce naiba să fac. Dăm și mie un sfat. Adică, Doamne ferește așa ceva, da, ți-am zis, nebuna aia ne-a îngropat, adică și-a zis că o să ne omoare, că pare să o să omoare și să se întâmple lucruri foarte, foarte rele. Ce naiba putem să facem? Eu te-am atenționat să ai grijă la nebuna aia, da, tata, știu, dar bă, eu știam, fraților, că ea mă place, dar nu credeam că la modul ăsta, adică, bă, să ne îngrop de vin, nu se poate așa ceva. Ce e de făcut, tata? Adică, pot să mă duc undeva să vorbesc cu cineva? Cred că știu eu. Doamne ajută, Doamne ajută, păi, adică ce știi? Ce aș putea să fac? Doamne, băieți fete, pe cineva care să te ajute? Ce? Există un om care mă poate ajuta? Te duci la secția de poliție, luați-ne la muncă, e un prieten al tău? Ok, mă duc tata la muncă și acolo o să vorbești cu John. Tata lucrez de foarte mult timp la poliție și nu sunt în viața mea de niciun John. Cine-i John ăsta? Adică, cum mă poate ajuta? O să-l vezi tu. Adică mă duc așa la poliție cu clicheta aia mea, ce e, trotinetă, și zici că eu te-am trimis, ok. Deci mă duc cu trotineta acolo și zic lui John ăla, dacă îl văd pe acolo, că m-ai trimis tu, da? Ok, da, ok, perfect, dar atunci mă duc repede și explic, deci îi zic exact toată povestea, nu? Deci tot ce s-a întâmplat, cum ne-a îngropat, cum data viitoare ai grijă, da, îți dai seama, da, îi spui tot, ok, hai că mă duc. Imediat ajung la secția de poliție, băi și fete, vreau să văd ce sfaturi îmi va da John ăsta, pentru că îmi e foarte frică ca Maria să nu ne mai urmărească iarăși pe mine și pe Alexandra. Hai să vedem unde este John. Uitați-l, polițist John, hai să vedem. Domnule polițist John, m-a trimis tata, este șeful secției de poliție și mi-a zis să vină la dumneavoastră, am un caz foarte grav, mă puteți ajuta? Polițist John aici la datorie. Ia uitați-vă, băi și fete, ce s-a întâmplat. Deci, eu cu iubita mea, bine, crush-ul meu Alexandra, am fost îngropați de video, o fată nebună care mă place foarte mult. Ce e de făcut? Ce pot să fac? Adică ne-a îngropat, tata mi-a zis să vin direct la dumneavoastră să vă spun care e situația, că mă puteți ajuta. Îngropați de video, da, în cimitirul din oraș aici, știți că este foarte aproape cimitirul. Și am fost îngropați acolo și ne-a lăsat și o carte de amenințare pe care nu o mai am. Păi cum a reușit? Am fost la un restaurant de aici din oraș și eu și cu iubita mea și ea ne-a înscenat o chestie acolo și ne-a pus niște chestii toxice în mâncare și în băutură și ne-a dormit și ne-am trezit îngropați de vii. Ce e de făcut, domnule polițist John? Adică ne puteți ajuta cumva? Dați-mi un sfat, cum să fac, ce să fac? Ce, domnule? A zis tata că este cel mai bun pe chestiile astea. Ce e de făcut? Păi, în primul rând, ok, zi-o dată mai repede, să nu o mai bagi în seamă deloc. Nici înainte nu băgam în seama, adică doar ziceam, băi și fete, ziceam doar salut, bună, și ați văzut și voi data trecută, încercam să scap cât mai repede de ea, adică nimic altceva. Ok, nu mai bag în seama altceva. Ce să fac? Fac o plângere aici, pot să semnez pe o foaie. În al doilea rând, ferește-te de ea pe cât de mult posibil. Domnule polițist John a spus exact aceeași chestie. Deci să nu mai bag în seamă, să mă feresc de ea. Ok, mare chestie, înțeleg. Nu o bag în seamă, încerc să nu trec pe la ea prin fața casei, dar ce pot să fac concret? Adică, nu știu, hai să întindem o capcană. Păi cam asta ar fi tot. Cum adică? Tu ești polițist? Dă-mi o cameră să filmez, zi-mi să fac ceva, să scriu aici o declarație, o dau pe aia în judecată. Ce capcană să întinzi? Păi nu știu, tu ar trebui să-mi zici. Doamne, ce... Mulțumesc de sfatul, domnule polițist John, eu o să plec. Dacă o să mai facă ceva, dacă o să mai facă ceva, te aștept la mine. Da, bine, Doamne. Da, să nu mai bagi în seamă și să o ignori, auzi sfaturi. Băi, și fete, știu ce o să fac. Mă duc la Alexandra să întocmim un plan împreună, că John ăsta nu m-a ajutat cu absolut nimic. Mai am foarte puțin și ajung la Alexandra la casă, băi, și fete, dar nu am înțeles de ce John ăla nu a vrut să mă ajute, adică Alexandra plânge. Alexandra, ce ai? Ce s-a întâmplat? A venit cineva la tine sau cineva de tine zic că se rezolvă 100%. Ce, Alexandra? Spune-mi. Băi, și fete, uitați-vă cum plânge. Ce naiba s-a mai întâmplat? Ești ok? Am auzit aseară niște împușcături la tine aici. Păi, cine era? Cine a tras cu arma? Ai văzut pe geam în fața casei mele? Mi-am dat seama că aici a fost, dar ce s-a întâmplat? A vrut să vă jevoiască cineva sau... Ce neba s-a întâmplat?
Și părinții mei sunt foarte, foarte panicați. Mamă, păi văd că nici nu sunt acasă, probabil s-au dus la poliție, dar nu i-am văzut pe drum. Poate s-au dus în alt oraș sau ceva. Nu știu, nu am văzut. Mamă, n-ai văzut pe nimeni, dar trăgeau. S-a tras mult? Bă, ce... multe focuri de armă. Doamne ferește, Alexandra, păi și tu ești ok? Adică nu s-a întâmplat nimic, nu ești nevătămată. Adică n-ai nicio lovitură, nimic. Da, sunt bine, părinții sunt ok. Doamne ajută că nu s-a întâmplat nimic. Doar panicată, păi și ok. Și n-au țipat și mi-e foarte frică. Ok, dar hoții ăia sau ce erau, n-au aruncat nimic, n-au țipat nimic, n-au... Că bă, băi, și fete, cine vine și să te jefuiască, trage cu arma și pleacă așa. Nimic, pur și simplu așa. Nu, au tras doar cu arma. Și încă ceva. O carte? N-ai citit-o? Ia, o carte, băi și fete. Ce carte e asta? Ba da. Citește tu. Fetițo, nu știi cu cine te pui. Eu sunt cea mai nebună fată din orașul ăsta și o să fac orice ca să fiu împreună cu Lazy. A, băi, și fete, știți de la cine e cartea? Nebună aia de Maria! Doamne! Dacă în următoarele 24 de ore te mai văd împreună cu el, o să-ți găsești sfârșitul. Nu mă mai joc. Te voi îngropa de tot și nu te mai las să ieși de acolo. Lasă-l pe Lazy, iubitul meu, în pace. Odată pentru totdeauna. Deci acum am amenințat că o omoră, nici măcar că îi mai face chestiile. Bă, Maria asta nebunită tot, băi și fete. Alexandra, știu ce facem. În seara asta, oricum văd că ai nu sunt acasă, nu cred că o să vină curând, nu? Ok. În seara asta rămân la tine ca să rezolvăm tot. Dacă Maria asta, oricum înseamnă că ea ne urmărește acum. Maria! Da, nu știu, e nebună, nu știu unde o fi. Da, te rog să rămâi, da, rămân la tine și o urmărim pe Maria să o prindem exact în fapt. Bă, ce se aude? Băi și fete, e Marina în fața casei, what? Bă, gata, nu mai trage că cobor. Băi și fete, Alexandra dorme în altă cameră, a zis că na, și e normal să nu dormim în aceeași cameră. Bă, să mă duc, și părinții ei au venit acasă și dorm, băi și fete, n-au plecat. Ia, Maria, ce, nu mai trage, gata, am înțeles. Ești nebună la cap, ce ai? Vino mai repede. Bă, fetițo, ești nebună, mi-ai venit tot aici și ai mai tras, mi-ai povestit Alexandra la tot. Bă, tu ești nebună la cap, ce ai de faci nebunile astea, adică o amenzi cu omori, te iubesc. Da, am înțeles și tu, dar gata, eu nu te iubesc, ești iubitul meu, nu suntem împreună, Maria. Bă, ce are asta, băi și fete? Are un AK-47 în mână. Te iubesc de la cer până la pământ. Bă, Maria, te rog frumos să înțelegi că mie nu-mi place de tine. Totul lumea mi-a zis să zic frumos și uite că asta o să fac. Nu-mi place de tine, nu vreau să fim împreună. Nu suport să te văd cu altcineva. Da, uite, eu vreau să fiu împreună cu Alexandra. E crush-ul meu, vreau să fim împreună. Nu vreau să fiu cu tine, Maria. Ce naiba ai? Eu nu vreau să fiu cu ea, ok? Bă, Maria, ai nebunit de tot la cap? Tu dai seama că poate să te audă poliția. Secția de poliție nu e departe. Te poate auzi poliția și vine și te arestează. Tu o să fii și ești împreună cu mine. Bă, Maria, nu suntem împreună. Ești doar o nebună la cap și nu vreau să fiu împreună. Ce, bă, ești fete, ce are nebunul ăsta? Ce să facă și poliția? Cum adică să facă poliția? Te arestează, te ia așa frumos și te bagă la pușcărie. Crezi că mă oprește poliția? Bă, nu știu, ești o nebună, nu mă prind niciodată. Bă, dar te rog, lasă mai jos, am înțeles, gata, nu te prinde niciodată. Dar nu trebuie să ne certăm. Sunt prea deșteaptă pentru ei. Bă, Maria, te implor, lasă arma aia jos, uite și tu cât AK-ul ai în mână. Nu las nicio armă. Bă, tu ești împreună cu mine, ok? Nu e niciun ok, nu înțelegi că noi suntem împreună. Gata, eu o să mă duc în casă. Nu suntem, hai, pa, Maria, bă, gata. Ai zis nu, da, asta am zis, că nu suntem, de ce? În momentul de față, vii cu mine, bă, tu tocmai mă răpești, cu mașina, bă, tu tocmai mă răpești, bă, dacă nu vii, dacă nu vin ce? Doamne, fata aia de sus, se referă la Alexandra, băi și fete, se referă la Alexandra. O să moară, bine, hai că vin cu tine, dar nu-i face nimic, hai că vin. Bă, m-a adus nebună asta aici, băi și fete, Maria, ce căutăm aici? Vrei să mă pui aici, în pădure, ce bă, uitați, Doamne. Deci ce, Maria, bă, dar tu ești nebună de tot, fetiță, de ce mai răpi de acolo? O să-și facă griji și o să vină după tine, o să vezi, o să vină cu poliția după tine și o să-și facă toată lumea griji pentru mine. Tatăl meu e polițist dacă nu știe, Maria, da? O să vezi tu, Doamne, bă, și are un AK-47, ce naiba faci cu arma aia în mână, fetițo, în primul rând că de unde ai arma asta? Maria, fii atent, știu programul mamei și tatălui tău de muncă, să nu încerci să fug? Bă, tu acum m-ai amenințat că să fugi,
Exact. Tu m-ai amenințat că o să te iei de familia mea dacă fug. Bă, fetițu, ești dusă cu capul. Păi ok, și ce fac? Stau aici? Ce naiba ai? Doamne, bă, băi și fete, cum scade nebuna asta? Pentru că o să le fie lor rău. Ok, du-mă unde vrei, dar doar nu li face rău Alexandre și familiei mele. Și cel mai important, ce mai poate să zică băieți și fete? Ce mai poate să zică nebuna asta? Uitați-vă și la ei, are față de nebună. O să mă duc să o omor pe Alexandra. Ok, gata, fac ce zici tu. Hai, fac ce zici tu. Unde mergem? Pentru că noi doi, ce bă, fetiță, ești nebună la cap? Ne vom căsători. Bă, ai nebunit de tot? Doamne ferește. Ok, hai, ce faci? Rămânem aici? Ne vom căsători, dar bă, cum adică? La cea mai frumoasă locație din lume? Bă, fata asta a nebunit de tot, băi și fete, cum adică să ne căsătorim? Și o să cânte cei mai mari artiști la nunta noastră. Bă, fetițo, cum să facem? Nunta va dura 7 zile. Cum să ne căsătorim noi doi? Bă, tu ai nebunit de tot. O să fie cea mai mare nuntă. Doamne ferește, 7 zile și 7 nopți. Bă, nu, fetița asta a nebunit de tot. Bă, cum să ne căsătorim? Bă, știi ceva? O să zică ea. Da, o să avem cea mai frumoasă nuntă. O să fie toți artiștii cunoscuți la nunta noastră. Da, păi așa o să fie. Chemăm cea mai frumoasă trupă și, mamă, invitați câte sute de invitați, nu mii. Deci vrei, da, păi, bă, Maria, ăsta e visul meu, am uitat să zic, te iubesc, da, și eu. Și eu. Te iubesc. Cea mai frumoasă nuntă, deci cea mai mare local, meniuri, mâncare, cea mai top mâncare de pe pământ, dar o să fie cea mai frumoasă nuntă, da, clar o să fie, băieți și fete, deci cea mai frumoasă nuntă, nu o să fie nicio nuntă, băieți și fete, am nebunit la cap. Da, deci artiști, tot, nebunie totală, mii de invitați, ce zic eu, zeci de mii, tot, deci tot mapamodul la noi la nuntă, toată lumea, deci toată planeta. Deci vrei, da, vreau, sunt cel mai sigur că vreau. Bă, nu vreau nimic, băi, și fete, te iubesc mult. Și eu, deci suntem deja căsătoriți, mă duc să-ți cumpăr apă și mâncare. Perfect, te aștept aici, ne-ai mișcat, deci mă pun, să stai aici cu minte, da? Da, stai sigură, nu o să plec sau ceva. Hai că nu o să plec. Da, stau cu minte, du-te și ia mâncare. Orașul e în partea aia dacă ia hai cu mine. Bă, ce facem, mă ia cu mine? Bă, era șansa mea să fug! Bă, te rog, nu mă lua cu tine, ia hai cu mine. Da, Maria, ce? Ce-i cu copacul ăsta? Ce vrei? Stai lângă copacul ăsta. Ok, te aștept aici, să te leg. Mă legi? Și bă, asta e nebună, bă, și fete, uitați-vă, mă leagă! Eu te m-am legat în jurul copacului. Bă, câte ture de nebună asta! Să te leg, mă legă, băi, și uitați-vă la ea. Gata. Ok, aici rămân, da, te aștept. Bă, asta e nebună de tot! A trecut deja o oră și Maria, nebuna aia nu s-a întors. Bă, dar ce cumpără? Cumpără tot magazinul, băi, și fete. Nu pot să înțeleg ce face nebuna aia timp de o oră. Îmi cumpără 30 de kg de McDonald's. Ce naiba face? Nu pot să înțeleg, băi, și fete, și să mai sunt și legat. Bă, bine, s-a mai desprins, vedeți și voi, s-a mai desprins un pic de copac așa, dar tot sunt legat aici, gen. Alexandra, vino cu ce? Alexandra, ce caut aici, Alexandra, în primul rând, băi și fete? Alexandra, stai. M-am rupt de copacul ăsta, băi și fete. Lazy, bă, dar ce bine, puteam să fug și singur. What? Lazy, Alexandra, ce cauți aici? De ce ești aici? Ce naiba cauți aici? Nu pot să înțeleg, băi și fete, ce caut aici? Băi, bă, ce se întâmplă? Te-a răpit și pe tine, nebuna aia, nu? V-am urmărit până aici. Bă, nu pot să cred. Și am auzit totul. Am auzit când a tras nebuna aia cu AK-47 în fața casei și m-a răpit și mi-a zis că ne căsătorim împreună și nu am vrut să mă dau de gol că sunt trează, da, am auzit tot. Bă, fraților, ce tare! Păi și ai venit până aici după noi? Doamne, ce inteligentă ești, Alexandra. Păi și păi înapoi în oraș, ce? Bănuiesc că tata, părinții mei m-au luat în urmărire, nu te duci să le zici la poliție că sunt dat dispărut și așa, nu? Adică 100% trebuie să mă caute. Ba da. Oh, perfect, înseamnă că totul e bine. Te caută tot orașul acum. Păi perfect, dacă mă caută tot orașul, băi și fete, înseamnă că Maria o să o pățească. Da, mă, da, ce bine. Mă bucur, Alexandra, e foarte bine că se întâmplă asta. Dar nebuna aia mi-a zis să ne căsătorim, că o să avem artiști mulți la nuntă. O nebună. Ești dat în urmărire pentru că Maria s-a dus la poliție. Păi, cum adică s-a dus la poliție? S-a dat singură de gol? Ce naiba? De ce ar fi
nebună să facă chestia asta. Mă rog, ea chiar e nebună, băi și fete, dar de ce s-ar duce să se dea singură în primire? Adică, ce naiba se întâmplă în orașul ăsta, băi și fete? Doamne, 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 Maria e o nebună. Și a zis că ce? Eu am răpit-o pe ea? Ce? Cum adică tu ai răpit-o pe ea? Băi, e nebună, fete! Și cum adică că ea a scăpat și s-a dus la poliție? E nebună, da! Nu, Alexandra, nu se poate. Trebuie să mergem acolo, la secție. Tata o să mă înțeleagă. Mergem acolo și povestim tot. Cum a răpit cu mașina aia roșie. Am venit pe aici, exact pe drumul ăsta am venit. Le arăt și unde am fost legat aici de copacul ăsta. Hai să mergem acolo. Și dai și tu declarație cu mine și zici că ai văzut tot, da? Că a tras cu arma, că e nebună. Da, păi o să înțeleagă acum. Doar că ce? Bă, dăm declarație că nebuna aia a tras cu arma în fața casei tale. Probabil găsim și niște gloanțe pe acolo sau ceva. 100% îi putem veni de hack fexia asta nebună. Eu nu vreau să fiu implicată în chestia asta cu poliția. Ce? Păi de ce? Băi, Alexandra, noi nu suntem vinovați cu nimic. Nebuna aia m-a răpit pe mine, ne-a îngropat de vie atunci în cimitir. Așa că o să te duci doar tu. Cum? Da, știu, dar nu vreau. Ai un motiv, Alexandra? De ce nu vrei? What? Băi și fete, suntem atât de aproape să salvăm toată situația și să ne lase nebuna aia de Maria în pace. Ai cumva un motiv, Alexandra? De ce nu vrei? Adică ești speriată de ea? Nu vreau să fiu implicată cu poliția. Te duci tu și dai declarație. Doamne, bine, bă, măcar bine că m-ai salvat și m-ai găsit. Doamne ajută, bine, hai să mergem la poliție, Alexandra. Am ajuns la poliție, băi și fete, sper să fie tata aici să-i explic tot ce s-a întâmplat, că nebuna aia ne-a răpit. Tata, am fost răpit de Maria nebună, a venit, a tras cu arma. Lasă astea. Bă, ce lasă astea? Ascultă-mă, deci a tras cu arma în fața casei Alexandrei. Nu că am fost răpit, nu știu ce. Bă, mă, asculți cum adică? Tu crezi ce ți-a zis nebuna aia? Că mi-a zis Alexandra că-ți dat în urmărire, dar nu crede absolut nimic. Ascultă-mă, a venit Maria aici plângând. Bă, bine, ia, spune-mi partea ei de poveste. Adică ce s-a întâmplat, ce am făcut eu, ia, ce am făcut eu, ce am făcut. Cum ai putut să faci așa ceva cu Alexandra? Nebune, ți-a zis că eu cu Alexandra am răpit-o? Bă, băi, și fetea ei, e dusă cu capul. Voi doi să o răpiți pe ea? Bă, tata, tu știi prea bine că e o nebună. Ți-am povestit și mai devreme. Cum să faci așa ceva? Lasă scuzele. Bă, tata, nu sunt scuze. Înțelege odată pentru totdeauna. Ești pedepsit. Cum adică sunt pedepsit? Bă, ascultă-mă, aia are un AK-47 la ea. În primul rând, tu nu ai văzut AK-ul la ea. Bă, a tras... M-ai mințit tot timpul ăsta. Nu te-a mințit, fata aia chiar e o nebună. Nu se poate așa ceva. Bă, tata, te rog eu, crede-mă. Bă, ce mă fac, fraților? Nu vrea să mă creadă nimeni. Ești pedepsit 1 an de zile. Bă, cum să fiu pedepsit pentru o chestie pe care eu nu am făcut-o? Și în seara asta o să fii închis la secție aici. Bă, cum adică îmi bagi la arest? Bă, tata, tu ai nebunie, tot mă arestezi, îți arestezi fiul. Bă, cum să faci așa ceva? Bă, pentru că așa este procedura, nu pot să cred, băi și fete. Tata mă închide în arest. M-ai mințit. Nu te-am mințit, eu cu Alexandra nu am făcut nimic. Nu am ce să fac. Doamne, ba da. Voi doi. Bă, tata, cum să o crezi pe nebuna aia de Maria? Doamne, băi și fete, deci am ajuns ca tatăl meu să mă închidă în secție de poliție. Nu pot să cred așa ceva. Bine, hai, ați făcut, a venit fata plângând aici la secție. Bă, tata, nu e adevărat, dar hai, închidem. Văd că n-am cu ce să vorbesc. Nebuna aia are un AK-47 la ea. Și trage și are o mașină roșie, ca să știi, are o mașină, o conduce. Nici nu are permis fata aia, de unde să aibă ea permis, că e la școală. Vino, ia, mă duce. Unde mă duce, mă, la vestiar? Bine, mă, nu mă bagă și pe mine în celălalt ăsta. Până la urmă sunt băia de polițist. Hai că da, dacă e aici. Ba da, mă bagă chiar în celulă. What? Intră. Păi și cât mă ții aici? Cât stau aici, tata? O seară întreagă? Cât? Aici o să rămâi o zi? Bă, tata, bă, te rog eu, du-te și... Uite, bine, lasă-mă aici, să-ți vină mințile la cap. Nu am răpit-o eu pe fata aia, să nu mai faci. Bă, nu am răpit-o eu, dar bine. Chestii de-astea, bine, ascultă-mă. Fie cum zici tu, du-te la aia acasă și caut-o de muniție, de arme. O să găsesc tot băieți fete. Păi nu, doar tu cu Alexandra ai răpit-o. Păi nu doar tu cu Alexandra. Bă, tata, tu nu înțelegi că noi n-am făcut nimic bine, gata, am înțeles, gata, rămân aici. Du-te la nebuna aia acasă și caut-o de arme și o să vezi. Și are și o mașină roșie, rămâi aici, rămân bine, hai. Pleacă odată, că m-ai închis, bă, tatăl meu m-a închis. Până mai investighez eu, bă, tatăl meu m-a închis în secție, băi și fete.
S-a făcut zi afară, am auzit mașinile cum claxonau, au trecut cred că în jur de 12-13 ore, nici n-am idee, băi și fete, eu încă sunt închis aici. Ce credeți? Tata nici măcar nu a venit să mă viziteze, da? Nu a venit nici măcar să mă viziteze. Toată lumea îi crede povestea nebunei ălea, băi și fete, ce naiba pot să fac eu? Alexandra nu a venit să mă viziteze, probabil și ai dat în urmărire, mă gândesc. Dar chiar, și Alexandra cred că a dat în urmărire, băi și fete, cred că a fugit din oraș sau ceva, nu știu ce se poate întâmpla, băi și fete, sunt închis aici, nu pot să sparg barele astea de metal. Ia, se aude ușă, vine ta. Maria. Bă, nebună, bă, nebună, ne-ai închis aici, ce naiba faci, ne-ai închis. Du-te și spune că declarația a fost falsă. Te-am zis că se vor întâmpla lucruri rele dacă nu o să fii împreună cu mine. Maria, ai nebunit de tot, fetițo? Ce naiba ai pe creier? Ai una K47 la tine, ai o mașină roșie. De ce conduci? Pă bune, acum, vorbesc serios, te rog. Aha, și ăsta e doar începutul, Lazy. Bă, băi, și fete, ce mă fac cu Maria asta?